Vai, ce noroc ai, Ecaterina! Ai prins un băiat atât de bun! Irina Borisovna a turnat ceai în cești frumoase. Fiul meu nu bea, nu fumează, se ocupă cu sportul. Și nu a fost niciodată căsătorit și nu are copii pe lângă. Nu este bărbat, ci un vis. Da, Vitalie este cu adevărat cel mai bun. Ecaterina s-a uitat cu drag la băiatul care stătea lângă ea și mânca cu poftă tortul pe care l-a adus ca dar pentru viitoarea soacră. Totuși, ai decis să sărbătorești nunta în cerc restrâns? A întrebat ea, uitându-se la Ecaterina. Poate că nu este prea târziu să rezervi un restaurant? Da, aș face-o cu plăcere, a suspinat Ecaterina. Dar nu am bani în plus. Părinții mei sunt pensionari și nu pot ajuta cu nimic. Tatăl meu a avut recent o operație, așa că toți banii merg acum pe medicamente. Bine că am reușit să economisesc măcar ceva. Am pus deoparte pentru o mașină, dar acum voi cheltui pe nuntă. Irina Borisovna a tăiat o bucată de tort pentru ea. Nu te supăra, dar eu nu pot să te ajut cu nimic. Am cumpărat un pachet pentru vacanță și nu pot să-l returnez acum. Și Vitalie s-a dat din nou afară de la muncă, iar șeful este un nesimțit, nu l-a plătit pe deplin. Bine că am avut bani suficienți pentru costum, dar fără verighete vă veți descurca deocamdată. Înțeleg totul. Irina Borisovna. Dar fericirea nu stă în bani sau în verighete. Ecaterina a zâmbit. Cel mai important este să fim fericiți. Iar când Vitalie va câștiga bani, îmi va oferi cea mai frumoasă verighetă din lume. Așa-i, dragul meu? Vitalie a dat din cap în tăcere, terminând de mâncat tortul. Trebuie să plec la antrenament. Ecaterina, te descurci să ajungi acasă? Ce frumos este el! S-a entuziasmat mama. Și ce copii minunați veți avea! Cred că și eu voi pleca. Ecaterina a împins scaunul. Trebuie să trec pe la o prietenă, să încerc o rochie. Sunt sigură că vei fi cea mai frumoasă mireasă. A zâmbit cu lingușire Irina Borisovna. Ce bine că ați decis să vă căsătoriți. Și foarte bine că veți locui imediat în apartamentul vostru. Sper că lui Vitalie îi va fi confortabil acolo. Ecaterina, întârzi la antrenament. Din hol s-a auzit vocea nemulțumită a lui Vitalie, iar Ecaterina a ieșit repede din bucătărie. Pe drumul spre casă, a intrat într-un salon de nunți unde lucra prietena ei, Svelana. Ei bine, nu te-ai răzgândit să te căsătorești cu Vitalie? A întrebat ea cu un zâmbet, îmbrățișând-o pe Ecaterina. Nu, dimpotrivă, aștept cu nerăbdare nunta. Oh, nu-mi place viitorul tău soț, crede-mi pe cuvânt. E ceva. Nu putea găsi cuvântul potrivit. Adică, nu este un bărbat de soi. Svelana, ce spui? E atât de frumos, nu bea, nu fumează. Așa-i, a întrerupt-o prietena. E prea corect. Asta mă îngrijorează. Îmi amintesc când ați venit la mine în salon, el se uita doar în oglinzi, se admira din toate ungurile. Are o siluetă ca a lui Apollo. E ceva de admirat. Nu degeaba nu iese din centrul de fitness. Un mire normal ar trebui să se admire pe sine, nu pe el însuși. Bine, ce rochie vrei? Alege. Ecaterina a început cu grijă să răsfoiască rochiile. I-au plăcut câteva modele, dar, uitându-se la prețul lor, a suspinat și s-a îndepărtat. Ce? Nu ți-a plăcut nimic? Nu ai încercat nimic? Prețurile sunt prea mari, a zâmbit trist Ecaterina. Îmi pare rău să dau atât de mulți bani pe o rochie pe care o voi purta doar o dată. Da, prețurile noastre nu sunt mici, a suspinat Svelana. Și din această cauză nu sunt atât de mulți clienți. Ascultă, poate ar trebui să închiriez o rochie? Am o cunoscută care lucrează într-un astfel de salon, mă voi înțelege cu ea. Nu mi-ar plăcea, desigur, să port o rochie pe care a purtat-o altcineva, poate că va fi ghinion. Ce prostii spui? Fericirea de familie depinde de soț și soție, nu de rochie. Ce zici? Sun? Sună, a făcut Ecaterina cu mâna, măcar economisesc pe rochie. De fapt, Vitalie ar putea să te ajute și să-ți aloce bani pentru ținuta de nuntă. Svelana a luat telefonul în mână. Sau nu l-ai întrebat despre asta? Înțelegi, lui Vitalie nu-i mai rămân bani. S-a dat afară recent și șeful nu i-a plătit salariul integral. Abia a avut bani pentru un costum nou. Nici măcar pentru verighete nu au mai rămas bani. Așteaptă! Svelana a pus telefonul deoparte. Vrei să spui că nunta va fi pe cheltuiala ta? Complet? Ei bine, am decis să nu organizăm o petrecere grandioasă, ci ceva modest. Am rezervat o masă la o cafenea pentru cei mai apropiați,
iar apoi vom merge în luna de miere. Și vacanța ai plătit-o și tu? Svetlana s-a uitat cu suspiciune la prietenă, iar aceasta a dat din cap în tăcere. Ecaterina, ai spus că vrei să-ți cumperi o mașină. Ei bine, o voi cumpăra mai târziu. Odată ce voi economisi din nou bani, o voi cumpăra. Deci, se pare că toată nunta va fi pe cheltuiala ta. Svetlana a început să umble nervoasă dintr-o parte în alta. Bine că Vitalie s-a așezat pe toate cele gata, va locui în apartamentul tău, care ți-a rămas de la mătușă, nu cheltuiește nimic pe nuntă, va merge în vacanță pe gratis și tu ți-ai ales un soț așa. Svetlana s-a oprit în fața prietenei. De ce ai nevoie de el? Svetlana, nu ai dreptate. Da, lui Vitalie nu-i mai rămân bani acum, dar asta este o problemă temporară. Va apărea un copil, eu voi sta cu el în concediu de maternitate. Cine ne va întreține? Corect, Vitalie. Atunci de ce nu pot plăti nunta noastră acum, dacă am bani pentru asta? Și, în general, soțul și soția ar trebui să se sprijine reciproc în bucurie și tristețe. Ecaterina, poate ar trebui să așteptați puțin cu nunta? Vitalie își va găsi un loc de muncă, veți economisi niște bani și atunci veți organiza o petrecere grandioasă. Și el îți va cumpăra chiar o verighetă cu diamant. Am împlinit deja 30 de ani, a suspinat Ecaterina. Vitalie este singurul bărbat care a decis să se căsătorească cu mine. Deși eu am fost prima care i-a făcut propunerea, dar asta nu contează. Cel mai important este că a acceptat. Vreau atât de mult să am propria familie, copii. Am așteptat deja 8 ani, sperând că bărbatul cu care m-am întâlnit tot acest timp se va despărți și se va căsători cu mine. Dar el a rămas în familie, acolo i-a apărut deja al 3-lea copil, iar eu am rămas singură. Și apoi am avut noroc, l-am întâlnit pe Vitalie. El este pur și simplu bărbatul ideal. Nu bea, nu fumează. Totul, nu continua, a întrerupt-o Svetlana, altfel acum voi dezvolta un complex de inferioritate. Fă cum știi, este viața ta, iar eu am suficiente probleme ale mele. Ce s-a întâmplat cu tine? Ai avut probleme la muncă sau te-ai certat cu Costia? Nu, cu asta totul este în regulă. Mă îngrijorez pentru fratele meu mai mare. Îți amintești de Alexandru? Desigur, îmi amintesc. Ne-am cunoscut la vila părinților tăi. Mi-a plăcut atunci. Ei bine, se pare că s-a căsătorit. Da, acum câțiva ani și-ar fi trebuit să aibă un copil? Da, s-a căsătorit, dar copilul nu a apărut. A murit? A exclamat Ecaterina. Ce nenorocire! Nu, acolo este o dramă diferită. A suspinat Svetlana. Poate că îmi poți spune ce să fac în această situație? Ecaterina s-a așezat confortabil pe canapea și a început să asculte. Cu Inga, Alexandru a început să se întâlnească acum 5 ani, s-au cunoscut la muncă. Apoi s-a angajat la o altă muncă, dar nu a încetat să comunice cu ea. Se certau și se împăcau. În esență, acolo au fost pasiuni serioase. Inga i-a propus de mai multe ori să închirieze un apartament și să locuiască împreună, dar Alexandru a găsit întotdeauna un motiv să refuze. Probabil că înțelegea că cu această fată nu este pe calea lui. Atunci Inga a decis să-l înșele, a declarat lui Alexandru că este însărcinată, chiar i-a arătat un certificat de la consultația de femei. Știi că Alexandru este un om decent, iar mama noastră, aflând că în curând va avea un nepot sau o nepoată, a început să-l convingă pe fiu să se căsătorească. Nu a rezistat mult, iar ei au făcut nunta. Nu voi uita niciodată cu ce superioritate se uita la toți când stătea ca mireasă la masa de nuntă. În ochii ei se citea: vedeți, am reușit. Iar mama ei, Zanna Georgivna, se considera stăpână la sărbătoare. Dispunea cum să așeze oaspeții, controla muzica. În cele din urmă, am dansat toată seara pe muzica care îi plăcea doar ei. A condus pe cine să-i ofere microfonul pentru a-i felicita pe tineri. Oaspeții din partea miresei stăteau pe cele mai bune locuri, iar noi, rudele și prietenii lui Alexandru, ne-am așezat la capătul mesei. Ceea ce mi s-a părut cel mai rău a fost când Zanna Georgivna a numărat public banii pe care i-a oferit tinerilor. I-a dat fiicei sale și a spus: uite, draga mea, banii, cumpără-ți tot ce vrei, dar mai întâi o blană, despre care ai visat de mult. Da, Ecaterina a dat din cap. Imediat se vede că lui Alexandru nu i-a fost bine cu soacra. Și nu spune, a suspinat Svetlana. După nuntă, Zanna l-a luat pe Ginere sub control. Era obligat să o ducă pe soacră la vilă și să o ajute acolo. Iar Inga cerea ca Alexandru să le ducă pe ea și pe mama ei la cumpărături, pentru că taxiul este scump, iar în autobuz o răuțea, căci este însărcinată.
Alexandru a protestat de câteva ori, dar Zanna Georgievna l-a pus la punct. Și Inga nu trebuie să se îngrijoreze. Nu vrei, Alexandru, să ai un copil bolnav? Și Alexandru, scrâșnind din dinți, le-a dus acolo unde le-au spus. Deci, se pare că copilul nu a fost salvat? A întrebat Ecaterina. De fapt, nu a fost copil de la bun început, a zâmbit Svelana. Zanna Georgievna, se pare, lucrează la spital, a rugat o prietenă să elibereze lui Inga un certificat fals de sarcină. Și cum s-a descurcat apoi? Din nou, mama a sugerat. Svelana a ridicat din umeri. Alexandru a întrebat odată de ce soția lui are burtă plată. Ea a spus că are o constituție corporală specială. La început nu are burtă, iar apoi va fi mare. Ei bine, în esență, a spus tot felul de prostii. A doua zi, Alexandru s-a întors acasă și a văzut că soția lui stă pe pat, se zvârcolește de durere, iar sub ea era o pată roșie pe pat. A sunat-o pe soacră, aceasta a venit repede, a chemat ambulanța și au plecat la spital. După câteva ore, soacra sună la Alexandru, plângând la telefon și spunând că nu au reușit să salveze copilul. Iar Inga va rămâne în spital. Alexandru a vrut să meargă imediat la soție, dar soacra l-a descurajat, spunând că i-au dat un sedativ, acum va dormi până dimineața. Când Inga a fost externată din spital, ea s-a dat imediat afară de la muncă, explicând că are depresie, are nevoie de timp pentru a se recupera. Numai că și-a tratat depresia într-un mod ciudat, în saloane de frumusețe, cu shopping, iar vara a mers cu mama la mare în Turcia. Iar fratele meu s-a angajat la un al doilea loc de muncă. În timpul liber livra pizza și sushi clienților cu mașina. Se întorcea acasă târziu, se trezea de vreme și pleca din nou să câștige bani, iar soția lui cheltuia cu plăcere pe dorințele ei. Și tu îi spuneai lui Alexandru că așa nu se poate, a întrebat Ecaterina îngrijorată, el își poate distruge sănătatea. Ei bine, desigur, i-am spus, dar el doar dădea din mână și spunea, da, totul este în regulă. Și eu am văzut că este foarte greu. Totul este neplăcut, dar aceasta este viața lui. Ecaterina s-a uitat la prietenă. Ce să-ți spun? Apropo, cum ai aflat că Inga l-a înșelat pe fratele tău? Și cum a reacționat el? Înțelegi, el încă nu știe nimic. Eu însă mi-am aflat recent că Inga l-a înșelat și l-a căsătorit pe el. Cum așa? Ei bine, așa, a venit la mine o clientă să-și aleagă o rochie de nuntă. Am început să vorbim. Mi-a spus că lucrează ca asistentă medicală la spitalul unde lucrează și Zanna Georgievna. Așa că Irina a auzit din întâmplare conversația ei când vorbea la telefon cu cineva. Nu este frumos, desigur, să asculți conversațiile altora, dar Irina este o fată curioasă din fire. Această conversație a interesat-o foarte mult. Și iată că Zanna spune cuiva, nu te îngrijora, te voi ajuta. Mi-a reușit să-mi căsătoresc fiica. Cu a ta va ieși totul bine. O voi ruga din nou pe prietena mea să elibereze un certificat care confirmă sarcina. Dacă este nevoie, vom falsifica și o fotografie de ecografie, vom scrie numele fiicei tale. Apoi vom face așa încât să se deschidă o hemoragie. O vom interna în spital, va sta acolo câteva zile, iar soțului îi vom spune că nu au reușit să salveze copilul. Ginerele meu a crezut în asta, așa că acum îi îndeplinește toate dorințele. Iar dacă se răzvrătește, Inga va rămâne din nou însărcinată, iar el se va liniști repede. Când am auzit asta, a continuat Svelana, am înțeles imediat despre cine este vorba. M-a cuprins o panică. Am vrut imediat să-l sun pe Alexandru și să-i spun totul. Dar m-am răzgândit. El este un tip impulsiv, nu se știe ce ar putea face. Nu vreau să-i spun mamei, se va supăra. Ea l-a împins pe fiu către această căsătorie. Așa că acum nu știu ce să fac cu această informație. Oh, Svelana, este atât de groaznic cum s-au purtat noii tăi rude cu Alexandru. Trebuie să te gândești bine înainte de a face ceva. De aceea mă gândesc ce să fac. Svelana a dat din cap. Bine, cum se spune, dimineața este mai înțeleaptă decât seara. M-am lungit la vorbă cu tine. Acum voi suna în legătură cu rochia și voi cere să-ți aleagă cea mai frumoasă. După ce s-a despărțit de Svelana, Ecaterina s-a dus la cunoscută, unde și-a ales rochia de nuntă, rezervând-o pentru o dată specifică și plătind un avans. Putea să aleagă și un voal, dar Ecaterina a decis să se descurce fără el. Totuși, nu mai era o fetiță de 20 de ani, ci o femeie, chiar dacă cu puțin, dar totuși cu experiență de viață. Nunta urma să aibă loc peste o săptămână. Ecaterina era foarte îngrijorată că nu va reuși să se pregătească. Nu a avut ajutor din partea lui Vitalie.
El a spus că nu înțelege nimic în aceste lucruri și că îi încredințează complet lui Ecaterina. Irina Borisovna dădea doar sfaturi, nu ajuta financiar, doar întreba ce mâncare va fi pe masa festivă, astfel încât oaspeții să nu rămână flămânzi. Ecaterina: nu uita că lui Vitalie nu este bine să mănânce nimic gras sau picant, așa că comandă feluri de mâncare care să nu-i facă rău la stomac, iar vinul pe care îl bea este doar roșu, sec. Nu fi zgârcită, comandă-i cel mai bun. Ecaterina a ascultat totul în tăcere și a încercat să facă totul așa cum îi recomanda viitoarea soacră. Așa că ea se împărțea între pregătirile pentru nuntă și munca ei. Ecaterina lucra ca designer într-o companie comercială și acum se ocupa de dezvoltarea produselor publicitare pe care trebuia să le finalizeze înainte de a începe vacanța. Pentru a reuși să termine la timp, a trebuit, cum se spune, să ia munca acasă. Lucrând până târziu, crea bannere, pliante pe laptop, scria texte pentru campania publicitară la radiouri. În această perioadă, nu avea timp nici să se întâlnească cu Vitalie, dar el o suna zilnic în jurul orei 10 seara și îi povestea cum a fost ziua lui, cum s-a antrenat la sală și cât de obosit era, îi povestea despre filmul pe care l-a văzut stând pe canapea. Conversația dura aproximativ o oră. Tot acest timp, Ecaterina l-asculta cu răbdare, se uita la ceas și înțelegea că și în noaptea aceasta nu va reuși să se odihnească. În cele din urmă, a venit ziua nunții. Dimineața, Ecaterina a mers la coafor, unde i-au făcut o coafură frumoasă și elegantă. Întorcându-se acasă, a descoperit că prietena ei, Marinca, o aștepta deja lângă intrare, cu care Ecaterina era prietenă din copilărie. Ceilalți oaspeți urmau să ajungă la starea civilă pentru înregistrare. Marina a ajutat-o pe Ecaterina să îmbrace rochia de nuntă, iar, ridicând mâinile, a exclamat: Ecaterina, cât de frumoasă ești! În ziua nunții, toate miresele sunt frumoase, s-a rușinat Ecaterina. Îți amintești de nunta ta? Aveai o rochie atât de splendidă. Te-am invidiat atât de mult. Oh, dar când a fost asta? A dat din cap Marina. Am uitat deja de grijile familiale. Căci după un an s-a născut primul fiu, iar după 2 ani și al doilea. Apropo, unul dintre feii tăi este nașul meu. Nu l-am mai văzut pe Egor de mult, deja mi-e dor de el. În curând nu vei mai avea timp să-ți fie dor. Marina a aranjat rochia pe Ecaterina. Când îți vor naște copiii tăi, atunci ne vom vedea foarte rar. Știi, Ecaterina, vreau foarte mult să fii fericită. A sunat soneria, Marina s-a grăbit în hol. Iată că a venit și mirele nostru. Ei bine, ia-ți frumoasa. Să plecăm, ne așteaptă deja la starea civilă. În timp ce angajata rostea discursul solemn, Ecaterina stătea în tensiune, iar după cuvintele "vă declar soț și soție" a suspinat ușurat și a zâmbit. Toți au început să-i felicite pe tineri. Mama Ecaterinei, Vera Nicolaevna, plângea, ștergându-și lacrimile cu un șervețel. Irina Borisovna se uita cu mândrie la fiul ei, de parcă el a realizat o faptă eroică. După starea civilă, toți s-au dus la cafenea. Ecaterina era foarte îngrijorată dacă le va plăcea oaspeților mâncarea pe care a ales-o, dar toți au fost mulțumiți. Irina Borisovna stătea lângă Vitalie, iar în privirea ei se putea citi: uitați-vă ce fiu am crescut! Iar Vera Nicolaevna ștergea din nou lacrimile, uitându-se la fiica fericită. La masa festivă era o atmosferă de veselie. Toți îi felicitau pe tineri, le doreau o viață lungă împreună și, desigur, să aibă în curând un copil. Ecaterina se strângea de soțul ei și zâmbea fericită. În sfârșit, visul ei cel mai dorit s-a împlinit. S-a căsătorit cu cel mai bun bărbat din lume. După masa festivă, toți s-au dus acasă, felicitând din nou tinerii, care s-au dus în apartamentul unde acum le urma să-și construiască cuibul familial. Iar a doua zi dimineața, Ecaterina și Vitalie deja stăteau în avion, care i-a dus la stațiunea unde intenționau să-și petreacă luna de miere, mai bine zis, zilele de miere. Se întindea pe plajă. Ecaterina, cu invidie, observa cum alte fete îi atrăgeau atenția soțului ei. Desigur, Vitalie era un bărbat frumos, cu o constituție sportivă, era greu să nu-i acorzi atenție. De aceea, Ecaterina încerca să fie cât mai aproape de soțul ei, arătând prin tot comportamentul ei că acesta este bărbatul ei și că nu-i va permite nimănui să flirteze cu el. În loc să se bucure de vacanță, ea îl urmărea cu atenție pe soțul ei, care se bucura de soare, mare și admirația femeilor. El se plimba încet pe plajă, iar Ecaterina avea impresia că o face intenționat, ca să o enerveze. Iubitule, nu pot să le leg ochii, zâmbea el, când Ecaterina își exprima nemulțumirile lui Vitalie în cameră. Trebuie să fii mândră că ai un astfel de soț, nu să faci scene. Chiar,
De ce mă îngrijorez atât? Se gândea mai târziu Ecaterina. Să lase și altele să vadă ce bărbat minunat am. Dar, văzând din nou că o fată se învârte în jurul lui Vitalie, Ecaterina a început din nou să fie gelos. Așa că, în loc de plăcere, vacanța s-a transformat pentru ea într-o adevărată tortură. Ea visa deja să se întoarcă acasă cât mai repede. Întorcându-se din vacanță, Ecaterina a revenit la muncă, iar Vitalie a început să caute un nou loc de muncă. Toată ziua stătea la computer, se uita la anunțuri și trimitea CV-uri. A fost invitat la interviuri de câteva ori, dar întotdeauna se întorcea nemulțumit și își certa Ecaterina. Îți dai seama, va trebui să călătoresc 1 oră și jumătate până la muncă, dus și întors. Nu voi avea timp pentru antrenamente. Sau șeful de departament nu mi-a plăcut, cel mai probabil nu ne vom înțelege. Și oricum nu vreau să mai lucrez ca manager de vânzări, m-au săturat clienții ăștia proști. Dar ce ai vrea să fii? Ce muncă ți-ar plăcea? Vitalie s-a gândit. Poate antrenor personal la un club de sport. Nu e o muncă grea, stai lângă oameni și le sugerezi cum să se antreneze mai bine. Atunci încearcă, s-a bucurat Ecaterina. Sigur că și în clubul unde te antrenezi au nevoie de astfel de angajați. După câteva zile, Ecaterina a întrebat. Ei bine, ai aflat ceva despre munca de antrenor personal? Am aflat. Nici asta nu mi se potrivește. De ce? Ai spus că nu e o muncă atât de complicată. Cum așa? În primul rând, centrele de fitness bune, unde poți câștiga bine, sunt deschise non-stop, așa că va trebui să lucrezi și noaptea, iar eu trebuie să mă odihnesc bine. În al doilea rând, antrenorul își asumă responsabilitatea personală dacă se întâmplă ceva în timpul antrenamentului cu clientul. Poate că ți-ar conveni o muncă într-o școală sportivă pentru copii, acolo nu sunt ture de noapte. Nu-mi trebuie să mă ocup de copii, s-a încruntat Vitalie. Și, în general, m-am răzgândit să lucrez ca antrenor. O să mă aleg altceva. Timpul a trecut, dar Vitalie nu s-a decis încă unde ar vrea să lucreze. Ecaterina încerca să fie o soție bună și grijulie. După muncă, mergea la magazin, cumpăra produse și se grăbea acasă să-i pregătească soțului ceva sănătos și gustos. În weekend, făcea curat în apartament, iar Vitalie mergea la mama lui sau se întâlnea cu prietenii. Numai să nu uiți să-mi speri uniforma sportivă, căci nu am cu ce să merg la antrenament. Ecaterina se străduia cât putea să-i facă pe plac soțului. Era foarte fericită că în sfârșit avea o familie și se supăra pe mama ei, care o certa. Ecaterina, de ce nu lucrează Vitalie până acum? Înțelegi că stă pe umerii tăi, nici măcar nu te ajută cu nimic prin casă? Mama, pur și simplu, Vitalie nu are noroc acum, nu poate găsi nimic potrivit care să-i placă. Și când va găsi o astfel de muncă? Ar trebui să te compătimească. Ai spus că ai luat un loc de muncă, stai noaptea la computer. Și nici nu mai vii la noi cu tata, când te-ai mai oprit. O să vin, mamă, aleg un moment și vin. Ecaterina s-a săturat să fie de acord cu mama ei. Prietenele nu o înțelegeau nici ele. Ecaterina, de când te-ai căsătorit, ai uitat complet de noi. Înainte ne întâlneam măcar la o cafea, ieșeam la țară, iar acum nu te putem scoate din casă. Soțul nu te lasă? Nu e vorba de asta. Pur și simplu nu am timp liber. La muncă e haos, nu am o clipă. Acasă sunt și multe griți. Vitalie îi place ca apartamentul să fie curat, ca la mama lui. Așa că mențin ordinea. Și iau comenzi de la clienți, ca să am bani în plus în familie. Dar tot nu ajunge. Interesant, pe ce le cheltuiți? Se mirau prietenele. Înainte reușeai să economisești banii tăi. Acum te plângi că nu-ți ajung. Vitalie trebuie să mănânce conform unui regim sportiv special și cu produse bogate în proteine. În plus, recent i-am cumpărat haine noi, cămăși, pantaloni. Nu poate să meargă la interviuri în haine vechi. Cum se spune, întâi te judecă după haine. El nu poate găsi un loc de muncă de 6 luni, continuau să se plângă prietenele. Ar putea să se angajeze la prima ofertă care apare, iar apoi să caute ce îi place. Vitalie nu-i place să schimbe locurile de muncă. Ecaterina încerca să-și apere soțul. Vrea să se angajeze imediat la un loc bun și bine plătit, iar până atunci trăiește pe cheltuiala ta și asta nu-l deranjează deloc, încheiau discuția prietenele. Dar, oricât de mult încerca Ecaterina să-și apere soțul, și pe ea a început să o deranjeze situația creată. Venind de la muncă, vedea aceeași imagine. Chiuveta din bucătărie plină cu vase nespălate. Vitalie stătea la computer și se juca un nou joc. Ce? Nu ai putut să speri măcar vasele într-o zi întreagă? Se revolta soția.
Nu te rog să pregătești cina, dar ordinea în bucătărie ar putea fi menținută. Iubitule, îmi pare rău, nu am avut timp. Vitalie se ridica și, apropiindu-se de soție, o săruta pe obraz. Și cu ce te ocupai? Interesant? Eu am petrecut toată ziua căutând anunțuri, iar apoi am sunat la telefon pentru a mă programa la interviuri. Doar că înainte să vii, m-am așezat puțin să mă relaxez după o zi stresantă. Și ai avut vreun succes în căutare? Ecaterina, puțin liniștită, începea să pună produsele în frigider. Da, am fost invitat la câteva interviuri, mâine voi merge. Dar nici mâine, nici poimine Vitalie nu a mers nicăieri, în afară de centrul lui de fitness, și de fiecare dată găsea o scuză. Ori îl durea burta, ori ploua, ori nu avea dispoziție. Crezi că eu am dispoziție în fiecare zi să merg la muncă? Aproape striga Ecaterina. Dar trebuie să o fac, altfel vom muri de foame. Ei bine, mâine cu siguranță voi merge. O liniștea soțul, promit. El chiar mergea undeva și îi spunea lui Ecaterina că angajatorul i-a promis că va suna. Încă câteva zile a stat acasă, așteptând telefonul. Marinca, nu mai pot așa. Ecaterina s-a întâlnit în sfârșit cu o prietenă la cafea. Mă învârt ca o veveriță în roată. Mă simt nu ca soția lui Vitalie, ci ca servitoarea lui. Dă, adu, curăță. Și eu vreau atenție, grijă. Îți amintești că acum 2 săptămâni a fost ziua mea de naștere? Marina a dat din cap. Știi ce mi-a dăruit? Nimic. Nici măcar un buchet nu s-a obosit să cumpere. Iubitule, florile se ofilesc, dar dragostea mea pentru tine nu se va ofili niciodată, așa că îți dăruiesc dragostea mea. Și ce să fac cu această dragoste? Atunci pune-i condiții, a sugerat Marina. Spune-i că dacă în termen de 1 săptămână nu își găsește un loc de muncă, îl vei trimite înapoi la mama lui și vei depune actele pentru divorț. Crezi că va ajuta? Nu știu. Dar dacă nici asta nu ajută, atunci lasă-l. De ce ai nevoie de un astfel de soț? Sper că nu ești însărcinată. Nu, cu copiii nu ne iese nici nouă. Am fost deja la doctor, am făcut analize. Mi-au spus că nu am probleme. I-au propus soțului să se verifice. Și ce? Ei bine, nu a mers la spital. A spus că, fiindcă se ocupă cu sportul, e sănătos ca un taur și cu siguranță nu are probleme. Poate că e bine că nu ați reușit încă să concepeți un copil. Cum ați fi reușit să-l întrețineți? Da, probabil ai dreptate. Ecaterina și-a lăsat capul în jos. Dar îmi doresc atât de mult să devin mamă. Nu-ți face griji, va veni și fericirea ta. Apropo, Egor a întrebat deja când vine nașa lui în vizită. Oh, mi-e dor de el. Sper că în curând voi veni la voi. Revenind acasă, Ecaterina a intrat în cameră. Vitalie stătea la computerul pornit. Ei bine, unde ai fost? M-am săturat să aștept. M-am întâlnit cu o prietenă. Am stat puțin la cafea. Da, Vitalie s-a ridicat de pe scaun și a început să umble nervos prin cameră. Tu, deci, te plimbi prin cafenele, iar soțul trebuie să stea acasă flămând. Dar în frigider este totul. Am gătit ieri. Rămâne doar să încălzesc. De unde să știu ce ai gătit? A ridicat din numeri Vitalie. La prânz am mâncat supă, care era anuală, nu m-am mai uitat în altă parte. Tu gătești tot timpul mâncare proaspătă seara. Nu am de gând să mănânc chifteluțele de ieri. Acolo se acumulează substanțe cancerigene la reîncălzire. Știi ce? Ecaterina și-a pus mâinile în șolduri. Eu nu sunt bucătăreasă și nici menajeră ca să îndeplinesc toate capriciile tale. Tu stai acasă toată ziua, ai putea să gătești și tu cina, dar nu faci nimic. Și eu am muncit ca un măgar ca să te întrețin. Ecaterina a început să strige. M-ai transformat într-o sclavă. Niciodată nu mi-ai dăruit o floare, dar aminte să mă inviți la restaurant sau la cinema. Ei bine, știi că nu am bani. S-a revoltat Vitalie. Nu ai bani pentru că nu lucrezi, continua să strige soția. Îți place să stai pe umerii mei și să te întinzi pe canapea toată ziua. Așa că, dacă mâine nu te angajezi, poți să pleci din apartamentul acesta în toate cele 4 colțuri. M-ai înțeles? Vitalie a văzut-o pe soția lui pentru prima dată în această stare și s-a speriat. Iubitule, liniștește-te. Mâine voi încerca să-mi găsesc un loc de muncă. Hai să mergem în bucătărie. Eu voi încălzi cina. A doua zi, când Ecaterina s-a întors acasă, în hol a fost întâmpinată de Vitalie. A exclamat cu bucurie. Poți să mă feliciti. Așa cum am promis, am găsit un loc de muncă.
Serios? Și ce vei face? Curier! A exclamat mândru Vitalie. Asta, de fapt, e temporar. Ce? Curier! Ei bine, a fost o coincidență. Am ieșit din bloc și am văzut imediat un anunț. Se caută curier pentru livrarea produselor și adresa. Am vorbit cu administratorul și mâine deja încep munca. Și ce vei face acolo? Ei bine, îți spun, livrez produse. Tu astăzi ai intrat în magazin și ai adus cumpărăturile acasă. Dacă ai fi ales totul în magazinul online și ai fi comandat livrarea, atunci curierul, adică eu, ți le-ar aduce acasă. Tu trebuie doar să le pui în frigider. Ei bine, e convenabil, nu trebuie să cari greutăți. Și cât te vor plăti? Nu știu exact, acolo e plată pe oră. Dar cel mai important, îmi vor da o bicicletă, voi merge pe ea. Așa că voi câștiga bani și voi pedala ca pe un bicicletă de exerciții. Ești sigur că acest loc de muncă ți se potrivește? Ei bine, nu poți să-i faci pe plac, s-a supărat Vitalie. Desigur, curierul nu este vârful visurilor, dar voi câștiga bani și în paralel voi căuta un alt loc de muncă. Ei bine, Ecaterina l-a îmbrățișat pe soț, nu te supăra. Mă mândresc deja cu tine, sunt sigură că vei reuși. Dar Vitalie nu a lucrat mult timp la acest loc de muncă, doar o jumătate de zi. Livrând prima sa comandă, nu a reușit să controleze bicicleta și a lovit bordura, în urma căreia a căzut, și-a dislocat mâna, a stricat produsele din geantă și a îndoit bicicleta. A sunat-o pe Ecaterina, care a venit imediat cu taxiul, l-a dus pe soț la camera de urgență și a rezolvat problema cu administrația, plătind costul produselor stricate și repararea bicicletei. Vezi, ce nefericit sunt, suspina Vitalie, întins pe canapea și ținându-și mâna bandajată. Acum nu pot merge nici la antrenamente, până nu se vindecă mâna. Ecaterina se îngrija de soț și se certa pe sine pentru că i-a pus un ultimatum și l-a forțat practic să-și găsească un loc de muncă. Nimic grav. Data viitoare te vei angaja undeva într-un birou, vei sta acolo pe scaun și vei apăsa pe tastatură. A sunat la ușă. Ecaterina a deschis și a văzut-o pe Irina Borisovna, care, fără să se dezbrace, a intrat imediat în cameră. Vitalie, băiete, ce ai pățit? A început ea să plângă, așezându-se pe marginea canapelei. Cum de nu te-ai protejat? Bine că m-ai sunat. Irina Borisovna, nu vă faceți griji. Doctorul a spus că nu e nimic grav. Mâna se va vindeca, totul va fi bine. Așa că, Ecaterina. Soacra s-a uitat la ea cu severitate. Vitalie trebuie să mănânce acum intens acele produse care conțin mult calciu, brânză de vaci, brânză, nuci, ouă de casă. Mâine ai liber, mergi la piață și acolo cumpără tot ce e proaspăt și mai bun. Bietul meu băiat, Irina Borisovna i-a mângâiat pe Vitalie pe cap. Îngrijorează-te, voi suna în fiecare zi. S-a ridicat și s-a îndreptat spre ieșire. Poate, o cană de ceai? Nu am timp să mă lungesc la voi. Irina Borisovna a luat geanta de pe noptieră. Manichiurista mă așteaptă și trebuie să merg la frizerie. Mâine voi suna, iar tu, Ecaterina, îmi vei spune ce ai cumpărat de la piață. Irina Borisovna a ieșit, lăsând în urma ei o urmă subțire de parfum. Ar fi spus și cu ce bani să cumpăr toate acestea, a suspinat Ecaterina, căci toți sunt buni la sfaturi. Va trebui să împrumut de la părinți, deși le datorez deja mult. Ca să câștige și mai mulți bani, Ecaterina a încheiat un contract cu o altă companie comercială, a început să dezvolte produse publicitare pentru ei. Uneori adormea chiar la masa din bucătărie, la care stătea uneori până dimineața. Mâna lui Vitalie s-a vindecat, iar el a început din nou să meargă la antrenamente la centrul de fitness, dar cu căutarea unui loc de muncă nu se grăbea din nou. Vrei să-mi rup din nou ceva? Se revolta el, când Ecaterina îl certa pentru inactivitate. Mâna abia s-a vindecat, și dacă cineva o lovește în transport? Dar tu mergi la antrenamente și nu te îngrijorezi prea mult de mâna ta. Eu mă antrenez pe aparatele care dezvoltă picioarele, iar mâna o protejez. Într-o zi, Ecaterina a mers la părinți să le returneze datoria. Ce face soțul tău din nou? A întrebat Vera Nicolaevna, uitându-se la fața obosită a fiicei. Și cât timp vei mai suporta asta? Trebuie să-l dai afară, altfel s-a obișnuit pe canapea, a intervenit și tata. Bărbatul, prin natura sa, este leneș. Ca să devină o albină muncitoare, trebuie stimulat, iar toate metodele sunt bune. Un picior în fund este și el o stimulare. Tata, ce vorbești? Pur și simplu, Vitalie nu are noroc acum. El s-a angajat ca și curier și și-a rupt mâna.
Nu-l mai apăra, a susținut mama. Dă-ți soțul afară, oricum din viața voastră de familie nu va ieși nimic bun, doar pierzi vremea. Bine, mă duc. Ecaterina făcea eforturi să nu plângă în fața părinților. Trebuie să mă duc și la magazin. Mergea încet pe alee și se gândea, de ce nu are noroc cu bărbații? Ce nu e în regulă cu ea? A petrecut 8 ani cu un bărbat căsătorit, care nu voia să divorțeze, ci doar promitea. Iar acum Vitalie, care nu vrea să facă nimic nici în casă, nici în viață. Nu se întâlnește cu altele, nu bea, nu fumează, părea un bărbat ideal. Dar nu mai are nimic pozitiv. Ce obosită sunt să fiu o cămilă! A suspinat Ecaterina. A uitat deja când a cumpărat ultima dată ceva pentru ea din haine. De fapt, a uitat când a fost la magazine, în afară de cele alimentare. Dintr-o dată, privirea ei a căzut pe panoul salon de nuntă Fia. Oh, aici lucrează Svelana. Trebuie să intru să o salut. Prietena s-a bucurat să o vadă pe Ecaterina. Nu te-am văzut de mult. Ce mai faci? Cum e viața de familie? Ceva pe fața ta nu se vede că ești foarte fericită. Arăți obosită. Ecaterina și-a lăsat privirea în jos. Apoi a povestit prietenei că Vitalie încă nu poate găsi un loc de muncă și că ea este foarte epuizată. Dar nu te-ai gândit că el pur și simplu nu vrea să lucreze? Găsește tot felul de scuze? Nu știu, Sve, ce să cred. Pe lângă faptul că nu lucrează, nici măcar nu mă ajută cu nimic prin casă. Un tipic băiat de mama. Spune-mi, vorbește des cu mama lui la telefon? Nu știu dacă se sună în timpul zilei. Eu sunt la muncă. Dar seara, soacra îl sună de câteva ori, întreabă ce a mâncat, dacă nu a uitat de medicamente. Pot vorbi o oră despre același lucru, zi de zi. Și în fiecare weekend, Vitalie merge la mama lui. Ei bine, a ridicat din umeri Svelana, ce trebuia să demonstrezi. Vitalie tău s-a obișnuit că mama lui a decis totul pentru el, iar acum pur și simplu te-a transferat pe tine. Mama a rezolvat toate problemele lui, inclusiv cele financiare, iar acum te ocupi tu de asta. Și se poate schimba asta cumva? Ecaterina a început să plângă. Se pare că dacă voi avea un copil, atunci împreună cu soțul meu voi avea 2. Mă tem că nu voi face față unei astfel de sarcini. Desigur, se poate schimba, a clătinat din cap prietena. Dar pentru asta este nevoie de mult timp și răbdare. Și nu este sigur că totul va ieși garantat. Și ce să fac? Nu mai pot trăi așa. Decizia îți aparține, desigur. Svelana s-a ridicat și a început să umble prin salon. Pune-ți întrebarea, ai nevoie de un astfel de bărbat lângă tine sau nu? Să trăiești cu un băiat de mama este greu, te vei simți mereu nefericită. Gândește-te dacă merită să continui o astfel de relație. Amintește-ți cum erai înainte de nuntă. Ochii străluceau, pur și simplu zburdai. Dar acum, în ce te-ai transformat? De mult nu te-ai mai uitat în oglindă. Svelana, Ecaterina a întins mâinile cu o rugăminte. Hai să terminăm această discuție. Mai bine spune-mi cum îi merge lui Alexandru, fratele tău. Sper că măcar în familia lor s-a rezolvat totul. Da, s-au despărțit, a zâmbit Svelana. Știi, totuși nu m-am putut abține și i-am spus tot lui Alexandru, cum Inga și mama lui l-au păcălit. Sincer, nu am vrut să-i deschid ochii, dar Inga a devenit foarte obraznică în ultima vreme. A început să ceară ca Alexandru să-i cumpere o mașină, și anume o mașină scumpă. Zicea că s-a săturat ca soțul să-și aleagă timpul să o ducă unde trebuie, vrea să meargă singură. Îmi amintesc, Alexandru a venit la mine și a început să se plângă că soția lui face scandal în fiecare zi. Mi-a fost atât de milă de el, muncește practic fără zile libere, dar am luat-o și i-am spus tot. Și ce a făcut el? La început nu a crezut, a spus că nu se poate așa ceva, dar apoi a făcut o mică investigație și a scos soția și soacra la iveală. La început au fost șocate, spunând că toate acestea sunt invenții, că cineva invidiază fericirea lor, vrea să le facă rău. Dar fratele meu a ajuns la medicul șef. Au ridicat dosarul medical al Ingăi, analizele, alte documente. Și s-a dovedit că ea nu a fost niciodată însărcinată. Aflând toate acestea, Alexandru a depus actele pentru divorț. Inga a refuzat, iar Alexandru a fost nevoit să depună o cerere în instanță. Nu i-au despărțit mult timp. Zanna Georgivna a folosit toate relațiile ei. La început s-a dovedit că Alexandru a completat greșit cererea, apoi aceasta s-a pierdut undeva. Credeau că Alexandru se va liniști și își va ierta soția, dar în cele din urmă toți s-au despărțit, deși au făcut nervii praf. Și acum, unde este Alexandru? S-a întors în apartamentul părinților.
Ei au o cabană. Din aprilie până în septembrie sunt la cabana lor. Iar Alexandru locuiește singur în apartamentul lor. Svelana s-a uitat la ceas. Promisese că va veni după mine. De fapt, uite-l și pe el. În salon a intrat un bărbat înalt și simpatic. Alexandru, îți amintești de Ecaterina? Venise cândva la noi la cabană. Desigur, îmi amintesc. Ecaterina, salut! Ce mai faci? Mă descurc bine. Ei bine, asta e bine. Ce zici, Svelana, ești gata să pleci? Svelana a început să se pregătească. Da, acum doar pun alarma pe magazin. Ecaterina, hai să te ducem acasă. Oricum ne este pe drum. Pe drum, Alexandru povestea glume, atât de amuzant, încât fetele râdeau în hohote. De mult Ecaterina nu se simțise atât de ușor și liniștit. A revenit acasă cu o stare bună. Cine te-a adus? A ieșit în hol Vitalie, supărat. Am văzut de la fereastră cum ieșai din mașină și zâmbeai. Da, acesta este Alexandru, fratele prietenei mele Svelana. Îți amintești? Am fost la ea în salonul de nunți? Au mers la magazin și pe drum m-au dus acasă. Nu minți, ești prea veselă și fericită. De mult nu ai mai fost așa cu mine. Și cine te-a adus? Iubitul tău? Ce spui? S-a enervat Ecaterina. Cum ai putut să gândești așa despre mine? Sunteți toți la fel. Vitalie și-a strâns ochii și a privit-o cu răutate pe Ecaterina. Fosta mea soție spunea și ea că mă iubește doar pe mine. Apoi s-a dovedit că se întâlnește cu altul și s-a căsătorit cu el. Nu am de gând să mă întâlnesc cu nimeni. Repet, m-a adus fratele prietenei. M-am întâlnit cu ei întâmplător când a venit să o ia pe Svelana. Nu mai minți! S-a enervat complet soțul și, ridicându-se, a lovit-o pe Ecaterina peste obraz. Ea a oftat, și-a pus mâna pe față și a fugit în baie, închizând ușa în urma ei și plângând. După câteva minute, Vitalie a bătut ușor la ușă. Ecaterina, iartă-mă, te rog, nu știu ce m-a apucat. M-am speriat atât de tare că te voi pierde. Promit că nu se va mai repeta. Ecaterina continua să plângă, iar Vitalie o ruga din nou și din nou să-l ierte. În cele din urmă, s-a spălat și a ieșit din baie. Soțul se uita la ea cu vinovăție. Ecaterina, îmi pare rău, am greșit. Hai să mergem să luăm cina. Ea a dat din cap și a mers în bucătărie. În chiuvetă, ca de obicei, era vase murdare. Suflând, și-a pus un șort și a început să le spele, așezându-le pe raft. Ecaterina, desigur, l-a iertat pe soț, dar un gust amar a rămas în sufletul ei. Odată, după muncă, a decis să treacă pe la Marina, să-și viziteze prietena și nașul ei. Egor. A venit mătușa Ecaterina. A strigat cu bucurie băiatul, văzând-o pe nașa la ușă. Hai, îți arăt mașinuța pe care mi-a cumpărat-o tata. Așteaptă, lasă-mă să salut măcar pe mama ta. A râs Ecaterina. După ce s-a jucat puțin cu nașul, a intrat în bucătărie, unde Marina se ocupa de masă. Egor a crescut foarte mult. Da, copiii străini cresc repede. Dar tu când intri în concediu de maternitate? E timpul. Nu reușim. Am fost la doctori. Au spus că eu sunt bine, dar Vitalie nu pot să-l conving să meargă să se verifice. Se supără, spune că e sănătos și că nu are de ce să umble la doctori. Ecaterina, ești fericită cu el? Da, cum să-ți spun? Ecaterina s-a gândit. Am văzut cum părinții mei au grijă unul de altul, se îngrijesc, se susțin. Credeam că va fi la fel și la mine. Dar s-a dovedit că a dat din mână. Eu sunt și cal, și bou, și femeie, și bărbat. Poate că se va rezolva totul, nu? Voi nu ați trăit împreună niciun an. Marina a pus în fața Ecaterinei o farfurie cu cartofi prăjiți. Nu știu, Marina. M-am săturat de viața de familie, parcă am trăit cu el 50 de ani. În ușa de la intrare s-a auzit cheia. Tati a venit. Au strigat copiii cu veselie, alergând în hol. Ah, voi, neastâmpărații mei! Chiril a pus pachetele cu produse pe podea și a ridicat Fei în brațe. Ați ascultat-o pe mama azi? Da. Dar acum o să întrebăm pe mama noastră. Dacă ați ascultat cu adevărat, veți primi un cadou dulce. Ecaterina asculta această vorbărie veselă și inima ei se strângea. Cât de mult și-ar fi dorit ca și copiii ei să alerge astfel spre Vitalie, s-ar fi uitat la ei și ar fi zâmbit. În bucătărie a intrat Chiril și, văzând-o pe Ecaterina, s-a bucurat. Ecaterina,
Câte zile, câte iernii! În sfârșit ai venit la noi în vizită. Ei bine, spune-mi, cum te descurci? După cină, Kiril le-a spus soției și Ecaterinei să iasă din bucătărie cu cuvintele mergeți în cameră, vorbiți despre ale voastre. Eu aici voi face totul singur. Kiril va spăla vasele? Ei bine, da, ce e așa deosebit? A ridicat din numeri Marina. El gătește adesea singur și se ocupă de copii. Ai un soț de aur, a suspinat Ecaterina. Te-a ajutat, Marina. Kiril știe că mă obosesc cu feii, ei cer mereu atenție, așa că se străduiește să ajute în tot. Nu e nimic ciudat în asta. E normal când soțul și soția se iubesc cu adevărat și au grijă unul de altul. Asta înseamnă că Vitalie nu mă iubește. Mă străduiesc, fac tot ce pot pentru el, iar Dar tu îl iubești? Ecaterina s-a gândit. Nu știu, sincer. O, te rog, nu-mi pune astfel de întrebări, mă pun în încurcătură. După ce s-a despărțit de prietenă și familia ei, Ecaterina mergea încet spre casă. Chiar iubesc eu pe Vitalie? S-a gândit ea brusc. Când ne întâlneam, mi se părea atât de grijuliu, galant. Visam să mă căsătoresc cu el. Și nici nu m-am gândit că el are peste 30 de ani și încă locuiește cu mama lui și nu se ocupă de nimic altceva decât de antrenamente. Și cel mai important, un bărbat atât de atrăgător și nu a fost niciodată căsătorit. Spunea că fata cu care se întâlnea a plecat la altul. Încă îi simțeam milă. Cum poți să-l părăsești pe un băiat atât de minunat? Gândindu-se la această întrebare, Ecaterina nu a observat cum a ajuns acasă. Abia a intrat în apartament când Vitalie a ieșit în hol și a întrebat nemulțumit. Unde ai fost? Încet din nou cu întrebările tale stupide. Ecaterina l-a respins. Am fost la Marina. Mama mea a spus că dacă o femeie căsătorită vine acasă târziu, înseamnă că și-a găsit un amant. Ce altceva a spus mama ta? A zâmbit Ecaterina. Probabil că i-a fost milă de tine că stai în apartament singur, flămând și nefericit. Exact așa a spus. Și mama a mai cerut să vii mâine la ea. Va avea o discuție serioasă cu tine. Ecaterina a râs. Spune-i mamei tale că nu voi merge nicăieri. Iar dacă vine aici, nu o voi lăsa să intre. M-a săturat cu predicile ei. Cum poți să vorbești așa despre mama? A strigat Vitalie. Dar Ecaterina a intrat deja în baie și a închis ușa în urma ei. După câteva zile, Ecaterina se întorcea acasă foarte supărată. Clientul pentru care pregătea un proiect publicitar nu i-a plătit banii promiși. Se baza pe ei, iar până la salariu mai era o săptămână. Iar ieri a cheltuit ultimii bani, cumpărându-i lui Vitalie o pereche de Adidas în locul celor vechi, care erau deja distruși și în care i-ar fi fost comod să se antreneze în centrul de fitness. Probabil că va trebui să împrumute din nou de la părinți. Ei nu vor refuza, desigur, o vor face, dar din nou vor exprima nemulțumirea lor cu privire la faptul că Vitalie nu poate să-și găsească un loc de muncă. A intrat în apartament și a aruncat o privire în cameră. Soțul stătea la masă și se juca la computer. Ecaterina a mers în bucătărie, pe masă erau vase murdare. Vitalie nici măcar nu s-a obosit să le mute în chiuvetă, dar rămite să le spele. Ce mă mai enervează totul? Ecaterina s-a așezat pe un scaun. Nu mai am putere. Iubito, ai venit? Nici nu am auzit. El nici măcar nu a observat că Ecaterina era supărată. Am o rugăminte pentru tine. Din nou Ecaterina s-a încruntat. Ce e acum? Știi că în 2 săptămâni e ziua mea de naștere. Nu vreau să te chinui să te gândești ce să-mi dăruiești. Am ales deja un cadou. Și ce ai ales? Ea se aștepta de la soț la orice. Mi se termină abonamentul anual la centrul de fitness. Îți propun să-mi dăruiești unul nou pentru un an întreg, ca să nu mai cumpăr unul în fiecare lună. Chiar am avut o idee grozavă. Și cât costă acest abonament al tău? Vitalie a spus suma, de care Ecaterina a rămas cu ochii mari. Ce? S-a gândit că nu a auzit bine. Vitalie a repetat. Ei bine, asta e aproape 3 salarii de ale mele. Și cu ce vom trăi? Te-ai gândit? De unde să iau atâția bani? Păi, iau un credit, acum nu e greu. Îmi propui să iau un credit pentru a-ți plăti abonamentul? Ecaterina s-a ridicat de pe scaun. Știi, dragule, ai devenit complet obraznic. Du-te la mama ta, să-ți facă ea astfel de cadouri. Ecaterina a scos din debara o geantă sport mare și a început să-i pună lucrurile soțului înăuntru. Ce faci? Vitalie o apuca de mâini. Liniștește-te! Ei bine, sunt de acord să-mi plătești măcar un abonament pe jumătate de an, iar apoi vedem.
Du-te de aici! A ridicat Ecaterina mâna spre soț cu cămașa. Să nu mai pui piciorul în apartamentul meu. Ecaterina, unde să mă duc? Afară e deja întuneric. Nu am bani pentru taxi. Mergi pe jos. Ecaterina a încheiat geanta cu fermoar. Ești sportiv. Ia-ți lucrurile și pleacă. Pot să-mi iau măcar lucrurile mai târziu? Dacă nu le iei acum, le voi arunca de la balcon. Și dăm cheile de la apartamentul meu. Vitalie a luat geanta și, cu umerii lăsați, s-a îndreptat spre hol. La intrare s-a întors cu speranța că soția se va răzgândi și îi va permite să rămână, dar Ecaterina stătea cu brațele încrucișate pe piept. Am plecat. Vitalie a deschis ușa și a înghețat din nou. Pleacă mai repede. Trebuie să fac ordine după tine, să nu mai miroasă a ta aici. După ce l-a scos pe soț, Ecaterina s-a întors în bucătărie, a spălat vasele, a făcut un duș și s-a dus la culcare. Pentru prima dată după mult timp a dormit liniștită și în vis a văzut cum merge pe malul mării, ținând de mână un băiețel mic. Iar lângă ei merge un bărbat, ținând copilul de cealaltă mână. Visul a fost atât de frumos și luminos, încât Ecaterina nu voia să se trezească. Întreaga zi s-a gândit dacă a procedat corect, practic alungându-le pe soț din casă. Se frământa cu îndoieli, dar dacă Vitalie se va gândi că în sfârșit își va găsi un loc de muncă și totul se va rezolva între ei? Revenind acasă, nu își găsea locul. A încercat să facă ordine în apartament, dar totul îi cădea din mâini. Poate ar trebui să-l sun pe Vitalie și să-i spun să se întoarcă? Nu vreau să rămân din nou singură. Așa că, oricum, e soțul meu. Așa se gândea, iar telefonul a sunat singur. Probabil că îi este dor, a zâmbit Ecaterina. Acum va cere să se întoarcă. Pe ecran a apărut soacra. Ecaterina, ce s-a întâmplat la voi? Fără salut, a întrebat Irina Borisovna. Vitalie a venit ieri la mine supărat, a spus că ați avut o mică ceartă și că tu l-ai rugat să plece din casă. Ei bine, desigur, tinerii se mai ceartă, dar totuși. Ce s-a întâmplat între voi? M-am săturat să suport că fiul vostru stă acasă toată ziua, nu lucrează nicăieri și nici măcar nu se ocupă de treburile casnice. M-am săturat să trag totul pe mine. Băiatului pur și simplu nu-i merge bine cu munca. Soacra încerca să-și apere fiul. Se străduiește, dar nu reușește. Dar el nici măcar nu face nimic pentru a-și găsi un loc de muncă. A ridicat Ecaterina tonul. S-a așezat comod pe gâtul meu. Ecaterina, gândește-te bine. Totuși, aveți o familie. A spus Irina Borisovna, deja cu o notă de supunere. Voi vorbi cu Vitalie să se implice mai activ în căutarea unui loc de muncă. Când va începe să câștige bani, atunci voi lua în considerare dacă merită să-l primesc înapoi sau nu. Dar unde va locui el în tot acest timp? Cum unde? La voi, desigur. A locuit așa până la nuntă. Înțelegi, Ecaterina, soacra s-a bâlbâit, cum să spună. M-am obișnuit să trăiesc singură, să mănânc bine și chiar reușesc să economisesc bani. Dacă Vitalie se întoarce la mine, va trebui să-l întrețin o vreme, până își găsește un loc de muncă. Lasă-l să locuiască la tine. Așa îmi va fi mai ușor. Ecaterina a râs. Deci, voi trăiți în voie, iar eu voi asigura material și fizic pe dragul vostru fiu? În familia voastră toți sunt atât de obraznici? Ecaterina, înțelege, dar nu a mai vrut să asculte ce avea de spus soacra și a apăsat butonul de închidere. Telefonul a sunat din nou, dar Ecaterina nu a răspuns. I-a devenit clar că cu Vitalie nu mai are drum împreună. În următoarea lună, Vitalie și Irina Borisovna au încercat să o convingă pe Ecaterina să se gândească bine și să-și salveze familia, primindu-le înapoi pe soț. Vitalie, te-ai angajat? Întreba Ecaterina de fiecare dată la discuție, iar, primind un răspuns negativ, spunea. Atunci discuția s-a încheiat. Dintr-o dată, apelurile au încetat, iar Ecaterina a început să se îngrijoreze că s-a întâmplat ceva cu soțul. Voia să sune. Dar, întorcându-se seara de la muncă și stând la semafor pe verde, l-a văzut pe Vitalie, stând într-o mașină scumpă, la volanul căreia se afla o femeie frumoasă. Pentru mașini s-a aprins roșu, iar mașina s-a oprit, lăsând trecătorii să treacă. Numai Ecaterina a înghețat pe loc, văzând cum soțul ei și femeia de la volan se sărutau, fără să observe pe nimeni. Așa deci, a zâmbit ea, urmărind mașina cu privirea. A găsit o nouă sursă de venit pentru el. A realizat brusc că nu simte niciun fel de gelozie și, în general, nu mai simte nimic pentru soțul ei. Scoțând telefonul din geantă, a sunat-o pe Svelana. Salut, prietenă! Ai spus că fratele tău s-a despărțit.
Nu ai putea să-l întrebi ce acte trebuie să adun în acest caz și cum se desfășoară totul? În sfârșit ai hotărât, s-a bucurat Svelana. Ți-am spus de la început, el nu este pentru tine. Bine, nu te îngrijora, nu ești prima și nu ești ultima. Îți voi da numărul lui Alexandru, el te va suna și îți va spune tot ce trebuie să faci pentru a divorța. Alexandru a sunat în aceeași seară, iar ei au convenit că va veni să o ia de la muncă, iar apoi vor sta la o cafea. El îi va povesti tot ce trebuie să facă pentru a desface căsătoria. Au stat mult timp la masă și au discutat. Alexandru s-a dovedit a fi un interlocutor foarte interesant. Lucrează ca maestru în producție, iar în timpul liber se ocupă cu istoria antică. Chiar a fost în expediții arheologice și a reușit să găsească un vas de lut. Așa cum s-a dovedit, a fost folosit încă din secolul al XIV-lea. Alexandru povestea atât de pasionat despre asta, încât și Ecaterina a dorit să participe la astfel de săpături. Și doar când Alexandru a dus-o acasă, Ecaterina și-a amintit că nu au discutat despre motivul pentru care s-au întâlnit inițial, despre procesul de divorț. Va trebui să mai discutăm odată, a râs Alexandru. Mâine am schimbul 2, iar poimâine sunt liber, așa că putem să ne întâlnim din nou. Atunci poimâine e sâmbătă, a zâmbit Ecaterina. Am liber. Ei bine, cu atât mai bine, s-a bucurat Alexandru. Asta înseamnă că vom avea mai mult timp să discutăm totul în detaliu. Te voi suna și ne vom înțelege când și unde. Intrați în apartament și, fără să aprindă lumina, Ecaterina a mers în cameră, s-a apropiat de fereastră și, trăgând perdeaua, a privit în curte. Mașina lui Alexandru nu mai era vizibilă, iar ea tot stătea și se uita. Ce om interesant este Alexandru! De ce mă simt atât de liberă cu el, iar cu Vitalie am trăit într-o continuă tensiune? Nici măcar nu aveam despre ce să vorbesc cu el. El se lăuda doar cu realizările sale în îmbunătățirea corpului său, iar în rest nu se ocupa de nimic. Când începeam să-i povestesc despre munca mea, el doar se încrunta, de parcă vorbeam despre ceva plictisitor. Ecaterina s-a apropiat de masă și a pornit computerul, căutând informații despre săpături, cum se desfășoară și ce se poate găsi adânc în pământ. A început să citească cu interes, pentru a putea să strălucească și ea cu cunoștințele sale în acest domeniu la întâlnirea cu Alexandru. Sâmbătă dimineața, Ecaterina s-a trezit devreme și, sărind din pat, s-a dus imediat la dulap, privind gânditoare la umerașe. Parcă m-aș pregăti pentru o întâlnire, a zâmbit ea, răsfoind garderoba. Dar tocmai în acea zi a vrut să arate bine. Cu o zi înainte, Alexandru o sunase și conveniseră că în jurul orei 12 va veni să o ia, iar ei vor pleca, deși unde vor merge Alexandru nu a spus, doar a menționat misterios că va fi o mică surpriză. Ei bine, ce surpriză! Ai fost vreodată la Muzeul de Istorie Locală? Sincer, niciodată. Atunci hai să mergem. Alexandru a pornit motorul și a ieșit din curte. Cred că îți va plăcea. Parcându-se la o clădire frumoasă și gri, Alexandru a dus-o pe Ecaterina la intrarea de serviciu. I-a întâmpinat un paznic și l-a salutat pe Alexandru cu o strângere de mână. A trecut mult timp, Alexandru, nu ai mai fost pe la noi. L-a bătut pe umăr. Nu cumva ai pierdut interesul pentru istorie? Sper că acum voi veni mai des, a răspuns evasiv Alexandru. Iată, chiar am adus o cunoscută, ca să se bucure de exponate. Da, avem o colecție bogată, a spus cu mândrie paznicul. Intrați, astăzi în muzeu sunt puțini oameni, așa că nimeni nu vă va deranja. Expozițiile muzeului erau foarte variate și interesante. Ecaterina trecea din sală în sală, examinând cu atenție tot ce era în jur. Când a intrat în sala florei și faunei, s-a speriat chiar. Ochiurile unui lup o priveau cu o intensitate înfricoșătoare. Doar după un minut a realizat că era doar un trofeu, foarte bine realizat. Alexandru povestea despre expoziții mai bine decât orice ghid. Ecaterina a înțeles că el petrecuse foarte mult timp în acest muzeu. Deodată, părea că îi citește gândurile. Da, ar fi trebuit să vină aici mai des, aproape în fiecare weekend. O ajuta să restaureze și să repare obiecte vechi, aflând pentru ce erau folosite, cum și când au apărut. Apoi a făcut un gest de neglijare. Nu mai era timp pentru muzeu. Știa doar că lucra și lucra. Alexandru, îți mulțumesc mult. Fără tine, probabil că nu aș fi aflat niciodată că în orașul nostru există un loc atât de minunat. Mi-a fost foarte interesant. Și acum îți propun să luăm prânzul, a sugerat el. De asemenea, vom vorbi despre problema ta, în legătură cu divorțul. Dacă, desigur, ești sigură de acest pas. Ecaterina a dat din cap cu încredere. Acum nu mai avea nicio îndoială.
Alexandru a avertizat-o că prin Zajs, ei și Vitalie pot fi divorțați doar cu acordul ambilor soți, altfel va trebui să depună documentele în instanță, așa cum a fost în cazul lui. Deși Caterina nu dorea să se întâlnească cu Vitalie, nu avea de ales. A încercat de câteva ori să-l sune, dar auzea doar vocea unui mesaj vocal, abonatul nu este disponibil. Așa că duminică a trebuit să meargă la apartamentul Irinei Borisovna, unde urma să locuiască Vitalie. Soacra a întâmpinat-o la ușă cu o expresie nemulțumită. Ai nevoie de ceva de la noi, Ecaterina? Aș dori să vorbesc cu Vitalie. Ecaterina s-a uitat peste umărul Irinei Borisovna. El nu locuiește aici. Aceasta continua să blocheze deschiderea ușii. De ce ai nevoie de fiul meu? Spune-mi, nu are secrete de la mine. Aș dori să depun o cerere de divorț la Zajs. Am nevoie de acordul lui. Excelent! A exclamat brusc fostă soacră, încântată. El voia să propună asta, doar că, dintr-un motiv oarecare, îi era frică să te întâlnească. Îi poți transmite că marți, la 10 dimineața, îl voi aștepta la intrarea în Zajs, acolo unde ne-au înregistrat relația? Sper că la acea oră va fi liber? Sau s-a angajat la muncă? A zâmbit Ecaterina. De ce ar trebui să lucreze? A zâmbit cu satisfacție Irina Borisovna. El și-a găsit în sfârșit fericirea. Fiul meu trăiește cu o femeie care îl întreține complet. Da, ea este cu 10 ani mai mare, dar are propria afacere și pur și simplu îl admiră pe fiul meu. Și tu știi cât de chipeș este. Apropo, ea mi-a dăruit o haină de nurcă și a plătit o vacanță în străinătate. Iar de la tine nu am văzut niciun cadou în tot timpul cât ai fost nora mea. Ei bine, nu aveam nevoie să te întrețin și pe tine, a ridicat din numere Caterina. A fost suficient că fiul vostru stătea pe gâtul meu. Ești nerecunoscătoare, Ecaterina, a suspinat Irina Borisovna. Trebuia să te ții de un băiat ca Vitalie, dar tu ai întors nasul. Iată, ai ajuns aici, acum ești singură. Mai bine să fiu singură decât cu oricine, a citat Ecaterina pe Amarahaia, coborând pe scări. Nu uita să-i transmiți lui Vitalie că marți îl aștept. Nu voi uita, a murmurat soacra printre dinți. Fii liniștită. Marți, Ecaterina se plimba nervos în jurul palatului căsătoriei, uitându-se la ceas. Era deja 10 minute peste 11, iar Vitalie nu apărea. A scos telefonul pentru a-i suna numărul, dar a văzut că o mașină neagră a parcat în apropiere. Din ea a ieșit soțul și s-a îndreptat spre ea cu o atitudine relaxată. Credeam că nu mai vii. Am rămas blocat în trafic. Acum am mașină, pot merge unde vreau. Ei bine, Ecaterina l-a privit cu un zâmbet sarcastic. Hai să completăm cererea. Trebuie să ajung și la muncă. Vitalie a semnat toate documentele fără să se uite și a ieșit din birou. Trebuie să aștepți o lună întreagă pentru a fi divorțați. Nu se poate accelera cumva această procedură? Dar dacă în acest timp te răzgândești? O femeie cu o coafură înaltă se uita strict la Ecaterina. La noi s-au întâmplat diferite lucruri. Tinerii soți se ceartă și vin la noi să completeze cererea de divorț. Și după câteva zile vin și o retrag. Și așa de mai multe ori. Nu, eu cu siguranță nu voi veni, a zâmbit Ecaterina. Ieșind din clădire, s-a uitat în jur în căutarea stației de autobuz. Vrei să te duc? A auzit vocea lui Vitalie, care s-a apropiat de ea pe la spate. De asemenea, vei vedea mașina mea. Mă voi descurca singură. Ecaterina nu s-a uitat înapoi la el. A mers repede pe o alee mică. Pentru a-și alina golul sufletesc, a început din nou să se întâlnească cu prietenele, vizitându-și frecvent părinții. Dar, întorcându-se acasă, se simțea totuși singură și nefolosită. Poate ar trebui să-mi iau un câine, se gândea ea, măcar așa voi avea o grijă. Într-unul din weekenduri, când Ecaterina se plimba fără țintă prin apartament, i-a venit o idee minunată. Oare nu ar trebui să mă duc din nou la muzeul de istorie locală? Mi-a plăcut atât de mult acolo. Voi umbla prin săli, mă voi bucura. Cu Alexandru ar fi fost, desigur, mai interesant să petrec timpul acolo, dar după ultima lor întâlnire, el nu a sunat-o deloc, iar Ecaterina se rușina să facă primul pas. Ajungând la muzeu, a cumpărat un bilet și a intrat cu emoție. A decis să se plimbe prin săli fără ghid. Dorea să examineze obiectele vechi în solitudine. Într-una din săli, a văzut o figură cunoscută, s-a apropiat și s-a convins că este într-adevăr Alexandru. El instala un anumit exponat. Salut, Alexandru! Oh, Ecaterina, ce faci aici? S-a bucurat el. Mi-a plăcut atât de mult muzeul, încât am decis să vin din nou.
Ai făcut bine. Uite, a arătat el cu mâna spre un anumit obiect din lemn cu care tocmai se ocupa. Știi ce este asta? Este un leagăn vechi în care se legănau bebelușii în sate. O suspendau de tavan, puneau acolo nou-născuții și îi legănau. Cântau colinde. Foarte interesant. Dar de unde a apărut acest leagăn? L-am găsit eu, a spus Alexandru cu mândrie. În timpul liber, a început din nou să călătorească prin sate, să adune obiecte vechi și să le aducă la muzeu. Acolo meșteșugarii le restaurează, iar apoi le adaugă la expoziția principală. Cum mi-ar plăcea și mie să caut obiecte vechi și să le studiez istoria, a suspinat Ecaterina. Este atât de captivant. Atunci de ce nu o faci? Alexandru s-a uitat la ea cu respect. Data viitoare sunt gata să te iau cu mine. Oh, grozav! Ecaterina a bătut din palme. Cu plăcere! Trebuie să termin câteva lucruri aici, iar apoi te pot duce acasă. Bine, eu mai am de umblat prin muzeu. Am reușit să văd tot. Când deja mergeau cu mașina, Alexandru a întrebat. Ei bine, ai depus cererea de divorț, soțul a fost de acord? Sincer, s-a bucurat chiar când i-am propus. El și-a găsit deja o altă femeie care îl întreține, chiar i-a dăruit o mașină scumpă. Băiatul s-a așezat bine, a zâmbit Alexandru. Un tip tipic. Cum poate să nu-i fie rușine să trăiască pe seama unei femei? Dimpotrivă, bărbatul ar trebui să-și răsfețe iubita și să câștige bani pentru asta. Dar femeia nu ar trebui să devină o consumatoare, știind doar un singur cuvânt dă. Și eu cred la fel, a dat din cap Ecaterina. Soțul și soția ar trebui să fie amândoi responsabili pentru familie, atunci se vor interesa unul de celălalt. Îmi place atitudinea ta față de viața de familie, a dat din cap Alexandru. Păcat că soțul tău, mai bine zis, fostul soț, nu a apreciat asta. Ei bine, atunci ne-am înțeles. În următoarele weekenduri voi veni să te iau și vom merge în căutarea unei comori, a glumit el. Doar te avertizez, plecăm foarte devreme, ca să ne întoarcem la timp. Ești pregătită? Au ajuns deja la casa în care locuia Ecaterina, iar ea l-a invitat pe Alexandru să urce în apartament pentru a-l servi cu cafea sau ceai. Îmi pare rău, nu pot oferi mai mult. A pus în fața lui o farfurie cu sandvișuri și a turnat ceai. Am încetat complet să gătesc. Desigur, nu este bine, dar pentru mine singură nu prea-mi pasă, așa că nu mă străduiesc. Te înțeleg, a zâmbit Alexandru. Când părinții sunt la țară, frigiderul meu este de asemenea gol. În congelator am doar un pachet de pelmeni și câteva semifabricate. E bine că sora vine o dată pe săptămână, gătește, face curățenie. Fără ea aș fi pierdut tot. Au stat la masă, discutând. Le era atât de bine și confortabil încât nu voiau să se despartă. Trebuie să plec, a spus Alexandru cu regret. Îți mulțumesc pentru seara plăcută. După ce l-a condus pe oaspe, Ecaterina s-a apropiat de oglindă și s-a uitat la ea. Ochii ei străluceau de fericire. Oare m-am îndrăgostit? S-a gândit ea brusc, trecându-și mâna prin păr. Eu nu am reușit să mă divorțez, dar deja mă gândesc la un alt bărbat. Dar nu putea să nu se gândească la Alexandru și aștepta cu nerăbdare weekendul pentru a-l întâlni din nou. El, așa cum promisese, a venit la apus și devreme dimineața, imediat ce a început să se lumineze. Unde mergem? Am găsit un sat abandonat. Este departe, dar cred că vom găsi multe lucruri interesante acolo. Adică vom intra în case în care nu mai locuiește nimeni și vom lua lucruri de acolo? S-a mirat ea. Dar asta e un fel de jaf. De fapt, toate lucrurile care au vreo valoare au fost deja scoase din toate satele abandonate. Mai mult, nu doar că au fost scoase, ci multe au fost și distruse. Podelele au fost tăiate, tavanele, cuptoarele au fost demolat. Rămân doar lucruri care, la prima vedere, nu reprezintă nicio valoare. Dar satele abandonate nu sunt un obiect de câștig. Este o oportunitate de a vedea istoria sub cerul liber. O oportunitate de a surprinde ceea ce pur și simplu putrezește și se va prăbuși în câțiva ani. Înțelegi, a continuat el, îmi place să studiez istoria, îmi plac satele, atât cele vii, cât și cele abandonate. Într-o astfel de excursie fac multe fotografii. Și, dacă am noroc, iau cu mine lucruri pe care, desigur, trebuie să le restaurez mai târziu. Dar sunt toate lucruri străine. Așadar, iei lucruri fără permisiunea proprietarilor. Așa este, dar toate aceste lucruri nu mai valorează nimic și nu mai sunt dorite de nimeni. Ele pur și simplu se vor deteriora din cauza precipitațiilor, soarelui, șoarecilor. Și vor dispărea de pe fața pământului.
Dar datorită angajaților muzeului, aceste lucruri vor avea o a doua viață și vor bucura generații care nu trebuie să uite istoria locului lor. Totuși, când au ajuns în sat, Ecaterina nu a intrat în casele semidistruse, așa cum a făcut Alexandru. Ea mergea încet pe drumul de țară și era extrem de milă să privească casele părăsite, în care cândva viața fierbea, unde se nășteau copii. Acum aceste case o priveau cu goliciunea feroneriilor, fără geamuri, și din această cauză devenea înfricoșător. Ei bine, cum ți-a plăcut excursia? A întrebat Alexandru când se întorceau acasă. Personal, el era foarte mulțumit. A reușit să găsească un război de țesut vechi. De fapt, nu era într-o stare foarte bună, dar spera că restauratorii muzeului o vor restaura cu siguranță. De asemenea, a găsit câteva clești și spatule din lemn care erau folosite pentru cuptor. Da, foarte interesant, a dat din cap Ecaterina. Știi, în acest sat abandonat am realizat cât de efemeră este viața. Ne străduim să câștigăm cât mai mulți bani, să cumpărăm multe lucruri cu ei, iar apoi, când nu vom mai fi, toate acestea devin inutile. Și eu m-am gândit la asta, a suspinat Alexander, dar, din păcate, nu putem face nimic. Așa cum a spus Ciuc Palahniuc, cumpărăm lucruri de care nu avem nevoie, cu bani pe care nu-i avem, pentru a impresiona oameni care nu ne plac. Vei veni cu mine data viitoare? Sau nu mai vrei? De ce nu? A ridicat din numere Ecaterina. Voi veni cu plăcere în noi aventuri. Astfel de excursii au apropiat pe Ecaterina și Alexander. Se sunau adesea în timpul săptămânii, discutând despre unde să meargă în weekendul următor. Odată, Ecaterina a intrat în salonul Svelanei, iar aceasta i-a spus misterios: "Știi ce mi-a spus Alexandru?" "Ce ți-a spus?" Inima lui Ecaterina a început să bată repede, că îi place foarte mult. "Ar fi grozav dacă ai ieși la o nuntă cu Alexandru, ne-am înrudit." Svelana a îmbrățișat-o pe prietenă. "Ce vorbești?" a răspuns Ecaterina cu o voce supărată, deși inima ei continua să bată repede. "Sincer, și mie îmi place foarte mult fratele tău, deși sunt sigură că sunt îndrăgostită de el. Este atât de minunat, responsabil, grijuliu. Ecaterina, am o veste minunată pentru tine." Alexandru a intrat în apartament cu un buchet. "Am și eu o veste pentru tine," a răspuns Ecaterina în șoaptă, "dar tu ești primul. Imaginează-ți, în o lună putem merge într-o expediție de săpături. Ai spus că vrei. La muncă am aranjat deja, mi-au dat concediu, așa că totul depinde de tine, dacă, desigur, nu te-ai răzgândit. Voi merge cu siguranță, doar că nu acum." Ecaterina a privit în jos. Acum nu este momentul potrivit. "De ce?" Alexandru s-a întristat. "Mi-aș fi dorit să mergem împreună. O lună întreagă fără tine va fi o veșnice. Acceptă, crede-mă, va fi interesant." "Alexandru, vreau foarte mult să merg, dar acum nu pot. Dacă vrei, poți merge singur, iar eu te voi aștepta." "Ce s-a întâmplat? Ascunzi ceva de mine?" "Nu știu cum să-ți spun." Ecaterina s-a bâlbâit. "Problema este că sunt însărcinată." "Este adevărat, nu te mint." Alexandru a ridicat-o în brațe și a început să o învârtă prin cameră. "Ecaterina, desigur, te cred și sunt foarte fericit. Așa că poți merge în expediție, îmi vei povesti totul mai târziu." Expediția este anulată. Alexandru continua să o țină pe Ecaterina în brațe. "Dar se pregătește nunta noastră, dacă, desigur, ești de acord să te căsătorești cu mine." "Sunt de acord." Ecaterina a zâmbit. "Acum sunt sigură că voi fi fericită."